Avertisment. Emisiunea dezbate subiecte controversate. Teoriile explicate în acest episod nu sunt singurele interpretări posibile. Persoanele care urmăresc acest program sunt invitate să tragă o concluzie bazată pe toată informația disponibilă în legătură cu acest subiect. În urmă cu mai bine de 1000 de ani, oamenii credeau că pământul este plat. Iar acum mai bine de 500 de ani, omenirea considera că pământul este centrul universului și că soarele, luna și stelele se învârteau în jurul terei. În urmă cu 50 de ani, povestirile despre obiecte zburătoare neidentificate ce înconjoară Pământul sau care aterizează pe planeta noastră erau considerate halucinații, deși sunt peste 30 de milioane de martori oculari care au dovezi, filmulețe, poze, probe fizice și date științifice care au dovedit din nou că omul se înșeală. Deci, în primul rând, aș vrea să zic că fenomenul OZN există. Ele au fost observate din toate timpurile. Chiar dacă din observațiile care vin la diverse asociații, cam 95% până la urmă pot fi explicate prin diverse fenomene naturale sau creații omenești, cum ar fi avioane, sateliți, etc., rămâne un 5% care nu se poate explica în niciun fel și pe astea le numim obiecte zburătoare neidentificate sau, mai recent, se preferă fenomene aerospațiale neidentificate. Primul scandal, ca să zic așa, a izbucnit prin anii 60, când fotografiile făcute de cineva destul de cunoscut ca profesionist, Barnea, au ajuns chiar pe masa Comitetului Central al Partidului. Cei de la presă le-au socotit ca autentice, au fost avansate și, într-adevăr, erau obiecte care planau și se zice că au fost filmate la Ceaușescu. Asta mi-a spus regretatul Ion Hubana și au decis până la urmă să nu dea drumul la informația asta, să nu dea drumul la fotografii, ca să nu se sperie lumea. Nu era ceva special. Asta nu s-a întâmplat exact în 68. Dar și mai importante au fost imagini făcute mai înainte de către Alexandru Sift, un biolog din Cluj, un om foarte special, care a umblat mult în pădurea Baciului, pădurea locală despre care se spune că acolo câmpul gravitațional, că radiații, posibil. Nimeni n-a făcut o cercetare geologică profundă ca să vadă de ce s-a întâmplat asta. Situată în partea de nord-vest a municipiului Cluj-Napoca, la aproximativ 5 km de oraș, pădurea Baciu nu se deosebește cu aproape nimic de celelalte păduri din zona de deal. Pe data de 18 august 1968, tehnicianul militar Emil Barnea, în vârstă de 45 de ani, ignorând avertismentele sătenilor, se afla în pădurea Baciu pentru a petrece un sfârșit de săptămână departe de stresul orașului. Împreună cu el se aflau la acea dată prietena sa Zanfira Matea și alți doi prieteni de familie care au dorit să-și păstreze anonimatul. În preajma orei 13, pe când se afla în căutarea unor lemne pentru foc, Emil Barnea s-a pomenit brusc strigat de prieteni. Întors în poiană alături de prietenii săi, Emil Barnea a apucat să vadă ceea ce părea un OZN care survola la viteză mică pădurea Baciu, fără să scoată niciun sunet. Straniul aparat zburător a început să strălucească brusc, făcând în aer o manevră de răsturnare. Fără veste, OZN-ul a accelerat spre cer într-o direcție ușor oblică. Urmărindu-l prin vizorul aparatului foto, Emil Barnea a reușit să-l mai surprindă în 3 cadre.
După developarea filmului, tehnicianul clujean a contemplat cu stupoare fotografiile a ceea ce, peste ani, specialiștii internaționali și fenomenologi OZN aveau să clasifice drept cele mai clare imagini ale unui OZN fotografiat în România și, fără îndoială, unele dintre cele mai bune imagini ale vreunui OZN fotografiat vreodată în lume. Simt că ies niște formațiuni speciale, el le-a numit ectoplasme. Sixt a spus, eu văd mai mult decât voi și sunt capabil să fiu la unitate cu aparatul meu și iată, imaginile astea ies, erau imagini nebuloase care se mișcau din loc în loc, el făcea de fotografie una pe alta. Nu puteai să spui exact ce este, dar Adrian Pătruș, de pildă, doctorul Florin Dumitrescu, Justin Capră, care s-a amestecat în asta, au spus că e foarte posibil să fie un alt fel de viață pe care nu-l observăm decât cu mijloace speciale, în anume condiții speciale, în acest loc cu totul special, cum este pădurea asta a Baciului. Dacă există extraterestri undeva acolo în spațiul cosmic, să-i găsim este foarte dificil. Astronomii și astrobiologii duc muncă de detective ai spațiului, încercând să cerceteze fiecare colțișor din univers. Într-un cuvânt, căutăm acul în carul cu fân. Cu toți au căzut de acord că primul caz românesc este în Letopisesul Moldovei, unde la un moment dat apare un chip de om care a stat pe cer timp de, nu știu, un timp, după care a dispărut de acolo. Deci în 1500 și, să zicem, 20 aproximativ, nu mai țin minte foarte bine. Un al doilea caz apare în legătură cu Mihai Viteazu. Mihai Viteazu, după ce a câștigat bătălia de la Călugăreni, și-a luat tălpășița și a fugit peste munți. Între timp, turcii au ocupat București, au ocupat Târgoviștea, Târgoviștea s-au apucat să o întărească, Mihai Viteazu s-a întors din Ardeal și primul lucru a asediat cetatea Târgoviște. În timpul asediului a apărut pe cer o cometă, care a fost văzută deasupra taberei lor timp de vreo oră jumate sau 2 ore. Sunt mai multe relatări ale acelui șef și timpii sunt ușor diferiți. La 3 zile după acest fenomen, el a cucerit cetatea și, mă rog, pe urmă i-a alungat pe turci. Până la urmă a reușit să-i treacă Dunărea. S-a căutat în anale, adică o cometă are cel puțin 2 caracteristici. 1. Se vede mai multe seri la rând, cam în acel. 2. Se vede din toată lumea. Deci o cometă, dacă apare, se vede seara și în Franța, și în Anglia, și în China. Ori nicăieri nu există vreo semnalare de cometă. A apărut în seara respectivă, a stat o oră jumate sau 2 ore, după care a dispărut. Anul 2011 s-a desfășurat ca un film foarte bine făcut după rețetele Hollywoodului. Rețetele Hollywoodului au început cu o învățătură pe care au primit-o așa un pic probabil mai agresiv, că nu știa cum să le explice, din partea domnului Goldwyn, din Metro-Goldwyn-Mayer. Da? Și domnul Goldwyn le-a spus, domnule, vreți să faceți un film de succes? Atunci începeți cu un cutremur și terminați cu un eveniment apoteotic. Da? Cu un climax. Ei, așa s-a spus că ăsta a fost anul 2011, a început cu un cutremur cumplit, deci cu tragedia din Japonia, care a însemnat și un număr enorm de
de pierderi de vieți omenești, dar cu povestea teribilă a accidentului nuclear de la Fukushima de aici. Pentru că erau două centrale acolo, la distanță de câteva zeci de kilometri nesemnificative. La de aici s-a terminat totul, la cealaltă nu s-a întâmplat nimic. Și ne întoarcem imediat și climax de final a fost în mod categoric toată nebunia cu neutrinii care depășesc viteza luminii din luna septembrie. Astăzi, majoritatea oamenilor de știință își imaginează OZN-urile în toate formele și mărimile posibile, întocmai ca în filmele science fiction. Dar, desigur, aceasta este o concepție relativ nouă, stimulată probabil de nivelul la care se află conștiința globală în acest moment, conștiință la care, în cea mai mare parte, a contribuit telescopul spațial Hubble, dar și a zborurilor omenirii în spațiul cosmic. Suntem pe Pământ 7 miliarde. UNESCO spune că în 2050 vom fi 9,3 miliarde și un program matematic arată că în 2075 vom fi 14. Veți fi 14 miliarde. 14 miliarde nu pot trăi decât dacă stau umăr lângă umăr și piept lângă spate, bine strânși și respectă toți regulile, căci nu merge. De-abia din 2075 începe să se micșoreze populația Pământului și nu e altă soluție. Oamenii trăiesc mult mai mult. La Heidelberg, la un institut de cercetări la care am fost, la laboratorul de biologie moleculară european, ni s-a și spus. Omul care va trăi, pământeanul care va trăi 150 de ani, e deja printre noi. S-a născut. Mulți vor fi ca el. Se ridică speranța de viață, expectanța de viață, nu mai e loc mult, nici hrana nu e bine împărțită, ca să spun, nici ne trebuie o soluție. N-ai altă soluție. E clar, nu există altă soluție. Sunt 3 planete care pot fi folosite, și Gliese și asta descoperire de Kepler, care deocamdată poartă numele Kepler. Kepler fiind un vagabond, un robot, de fapt, un observator astronomic de mare capacitate și observatorul ăsta astronomic nu fotografiază tot cerul, ci numai o parte din cer se duce, mi se pare, spre constelația Lebeda. Și deja a descoperit s-a trecut de 1000 de exoplanete și între ele au și apărut cele 3 de care vă spun. Pe urmare, un plan pornit acum pentru anii 2200-2300. Sigur că sună science fiction când spun asta, dar trebuie să ne gândim la anul 2200-2300. Trebuie să însemne că o astronavă mare construită la afara Pământului, căci costă prea mult să duc multă masă în orbită. Prin urmare, această stație spațială internațională, care acum funcționează, și-ar găsi un rost. Acela e locul de la care am proiecta un șantier. Unde ar fi acest șantier? Într-un punct Lagrange. Punctele Lagrange sunt locuri din spațiul cosmic în care se echilibrează atracția Pământului, atracția gravitațională a Pământului, a Lunii, a Soarelui. În acel loc obiectele stau fixe. De altfel se și zice, acele locuri sunt din motive de gravitație imobile de la apariția sistemului solar. S-ar putea ca ele să fie niște depozite de obiecte pe care le vom găsi strânse în cele 4,6 miliarde de ani de când e Soarele. S-ar putea să fie multe misteri încă acolo. Dar acolo trebuie să fie șantierul nostru. El se va construi pe parcursul veacului ăsta. Acolo se poate face o astronomă uriașă. Poate să fie oricât de mare, căci frecarea cu aerul nu mai există în spațiul cosmic. Și acea astronavă, un fel de arcă al lui Noe, încărcată cu ADN. De la tot ce e pe Pământ, la bord cu un echipaj suficient de mare, de multe mii de oameni, care să-și trăiască viețile, generație după generație, mergând spre
Ne confruntăm cu un fenomen care deranjează. Încă ceva foarte interesant. În anii 2008, 2009, 2010, 2011 și de data asta a răzbătut în mass media, foarte multe armate sau ministere ale apărării au desecretizat arhivele de OZN-uri. De aici s-a văzut că ele, pe de o parte, au fost extrem de interesate de fenomenul OZN, pentru că aceste arhive dovedesc că au avut loc tot felul de discuții între diverse compartimente și s-au dat tot felul de rezoluții cam cum ar trebui abordat fenomenul. Pe de altă parte, au făcut tot posibilul ca marele public să nu afle despre acest interes. Acum suntem siguri că suntem singuri în sistemul nostru solar. Dar asta nu înseamnă că undeva acolo, în universul nemărginit, nu este viață. NASA este foarte optimistă și speră ca în curând să găsim dovezi că nu suntem singuri în univers. America plecase spre lună, spre stele, spre alte planete, se întrecea cu rușii, îi depășise rușii și în momentul în care s-au apucat să strângă bani în buzunare, că asta s-a făcut din programul ăsta uriaș Apollo, a dus bani cu lopata, au pierdut startul și acum taikonauții chinezi vor ajunge pe lună, după părerea mea, în cursul acestui deceniu. Administrația Obama a dat liber la cine vrea spre cosmos, poftiți fraților. Și s-au vrut și Elon Musk și Virgil Branson și sunt mulți care se vor vrei în aventura asta și o să vedeți că un particular, un nebun, la un moment dat o să reușească. Deci asta e explicația. Lăcomia a făcut să ne oprim din proiectul ăsta. În anul 1969, când am asistat la anulizare, eram absolut sigur, ca toți cei din generația mea, că în 2000 vom pune piciorul pe Marte. În 2000 vom fi deja de mult pe Marte. Nu suntem în 2000, nu vom fi decât după 2035-2040. Dar la sfârșitul veacului al XXI-lea vor fi 1 milion de pământeni pe planeta Marte. Experții din toată lumea și-au ocupat locurile domeniilor lor și cercetează universul înconjurător în vederea descoperirii vieții inteligente, alta decât a noastră în univers. De ce? Pentru că nu totdeauna sunt obiecte, sau cel puțin nu știm dacă sunt obiecte, și nu totdeauna sunt zburătoare. Ele sunt câteodată așezate pe sol, câteodată sunt în spațiul cosmic, ceea ce înseamnă că nu mai vorbim de un zbor în sensul obișnuit al cuvântului, uneori sunt sub apă. Fenomenul este relativ rar, dar nu atât de rar încât să nu se fi adunat până acum o mulțime de dovezi. Este viața pe Terra unică în univers? Sau este răspândită în tot universul? Iar dacă împărțim acest univers cu alte ființe, de ce nu am auzit până acum nimic despre ei? Sau am făcut-o? De pildă, un ufolog englez care a fost angajat în Ministerul Apărării și pe urmă a plecat din Ministerul Apărării, dar cât era încă în minister, a scris un bestseller despre OZN-uri. El, de altfel, 3 ani de zile a fost șeful secției care se ocupa de OZN-uri în Ministerul Apărării. Pentru că Ministerele Apărării nu prea vor să recunoască lucrurile acestea, dar au secții care se ocupă de OZN-uri. Ei bine, el într-o carte estima că și asta era în 95, care exista vreo 650.000 de rapoarte fără explicație pe plan mondial. La ora actuală, sigur, sunt mai multe. Deci nu putem să ne imaginăm ce se întâmplă, deoarece este vorba de niște obiecte cu proprietăți, am zice, magice.
Imaginați-vă de pildă un exemplu, cel de pe valea fluviului Hudson. Știți că fluviul Hudson se varsă în ocean prin New York. Deci, la mică distanță în nordul orașului New York, între anii 1983 și 87, a fost un val de observații cu mii de rapoarte care au fost adunate în principal de poliție, care vorbeau despre un obiect în formă de bumerang. Unii spuneau de mărimea unui teren de fotbal, alții 3 terenuri de fotbal, alții un oraș zburător și așa mai departe. În orice caz de 10 de metri anvergură, care trecea plutind la nivelul vârfurilor copacilor și a acoperișurilor caselor din preajmă. Și se oprea deasupra unei autostrăzi pe care mergeau navetiștii în New York. Și mașinile au fost oprite, oamenii au coborât, au filmat obiectul, au făcut fotografii, filmele există, fotografiile există, s-au scris cărți, erau rafale de vânt de până la 50 de km pe oră. Obiectul stătea pe loc și nu avea niciun fel de probleme cu aceste rafale de vânt. Explicațiile alternative cădeau. De altfel, s-a implicat instituția care se ocupă de securitatea zborurilor, n-a descoperit niciun fel de avion să-și fi luat zborul. Au fost verificate toate aeroporturile. Încă timp de 4 ani, fenomenul s-a tot repetat. Și toate aceste observații sunt neidentificate. Cu toate acestea, sunt în continuare peste 30 de milioane de martori care declară că au văzut OZN-uri. Printre aceștia, peste 300 de mii au declarat că au fost martori aterizării lor sau că s-au întâlnit cu ocupanții acestora. Asociațiile care se ocupă de așa ceva trebuie infiltrate cu oameni care să tempereze lucrurile. Și au mai apărut la un moment dat, nimeni nu știe de unde și ce sunt, au apărut așa zis și Men in Black, care și amenințau. După ce toate organismele au fost întrebate ce sunt acești Men in Black, s-au făcut chiar niște anchete și nimeni n-a ajuns la niciun fel de concluzii, decât că ăia prezentau niște legitimații care nu corespundeau ulterior realității. Adică ce scrie acolo în legitimație nu exista de fapt. Dar putea să păcălească pe respectivul căruia i-a arătat legitimația. Deci există o descurajare generală care, să-mi fie cu iertare, dar convine la toată lumea. Convine armatei, pentru că nu mai este întrebată cum de nu sunteți în stare să ripostați. Convine guvernelor, pentru că dacă guvernele, dacă marele public dintr-o dată ar ajunge la concluzia că, vai, există niște vizitatori veniți de undeva, alte civilizații, alte perspective, atunci respectul față de guvernul nostru ar fi cam ca respectul față de un primar. Pentru că ne dăm seama că există alte niveluri mai înalte, ceea ce guvernele nu prea admit. Deci ei vor să aibă controlul total asupra oamenilor. Nu convine bisericii, pentru că biserica ne învață niște lucruri, ori biserica este o instituție extrem de importantă pentru moralitate, pentru
o mulțime de motive pe care nu le mai înșirăm aici. Nu convine științei. Pentru că știința a spus dintotdeauna așa ceva nu se poate. Distanțele în univers sunt prea mari și din acest motiv eu știu, ori de câte ori un savant este întrebat, nu cumva OZN-urile acestea vin de la o civilizație care nu știu ce și nu știu cum, o să spună foarte clar, nu. Fusese o mică avalanșă de știri la toamna anului trecut, cred, cu Nibiru, nu vorbesc de știri fantasmagorice sau de paranormal sau de 2012, nu, vorbesc chiar de știri adevărate de știință. Și am stat și ne-am vorbit la radio despre povestea asta și le-am socotit pe toate. Așa încât răspunsul singurul pe care sunt în stare să vi-l dau este următorul. Dacă ar exista o planetă X, că îi spui Nibiru, că îi spui cum vrei tu, dacă ar exista dacă s-ar pregăti un eveniment de apropiere a unui corp foarte suficient de masiv pentru a produce catastrofă pe Pământ. Discuția spunea că e pornită de la o știre de astronomie, pentru că se vorbea de existența cu adevărat a unei 10-a planete care era de masă mare, într-adevăr, de masă foarte mare, undeva în zona cel puțin transjupiteriană. Și atunci, dacă ar exista așa ceva, atunci este imposibil, dar strict imposibil, ca efectele unei prezenței sau apropierii de sistemul solar a unui asemenea corp ceresc de dimensiuni suficient de mari pentru a deveni o problemă, este imposibil strict ca efectele existenței sau apropierii unui asemenea corp ceresc să nu fi fost înregistrate până în momentul de față, chiar ca semnale neînțelese sau greu de interpretat în toate înregistrările care se petrec și se practică la ora actuală. Când gândiți-vă, afară de telescoapele terestre, afară de radiotelescoapele terestre care sunt teribil de puternice și de exacte, ai spațiu plin de tot felul de telescoape spațiale. Este imposibil ca măcar unul dintre care înregistrează în vizibil, în infraroșu, în ultraviolet, în X, în tot ce se poate înregistra. Singura fereastră pe care încă nu am deschis-o încă și care și aia se pregătește, singurele două ferestre, este să ai un telescop care să vadă, să se uite la univers folosind undele gravitaționale, care nu prea știm cum să le... Știm în principiu cum să le punem în evidență, nu reușim și nu reușim dintr-o cauză foarte simplă, din cauza fondului de zgomot terestru, asta însemnând chiar și vecinătatea imediată a globului terestru, pe care n-am cum să selectez semnalul în zgomotul ăsta, și o altă formidabilă fereastră care va fi fereastra neutrinică. Nu s-a înregistrat niciun semn interesant și niciun semnal care exista așa ceva. Acum, ei ascultă stelele. Acesta este unul dintre cele mai mari mistere ale științei și probabil a cărui rezolvare ne va face să ne revizuim locul și poziția noastră în univers. Acum 200 de ani, oamenii nu credeau că pot face aparate cu care pot zbura. Episcopul Wright afirmă că zborul este rezervat îngerilor. Cei doi fii ai săi, Wilbur și Orville, au dovedit ceva mai târziu că tatăl lor se înșela. În 1990, în Belgia, a fost un val de
observații cu niște OZN-uri triunghiulare. Aceste OZN-uri triunghiulare au mai apărut și în Anglia. S-a spus că au fost avioane experimentale, dar avioanele experimentale triunghiulare au apărut după 90. Deci atunci nimeni, s-a văzut, nimeni n-a experimentat astfel de avioane. Mai mult, acestea se opreau și pluteau și pe urmă țâșneau cu o viteză atât de mare încât orice pilot ar fi murit din cauza șocului. Niciun avion, nici la ora actuală, nici cele experimentale, nu pot să aibă un astfel de comportament, adică să se oprească, să stea plutind și pe urmă să țâșnească cu o viteză care depășește cu mult viteza sunetului. Ei bine, BBC-ul a primit o indicație să nu difuzeze astfel de știri. Deci au existat și astfel de intervenții. Au capacitatea de a apărea ca din senin și de a dispărea în același mod. Atât oamenii cât și radarele au observat manevre aeriene incredibile, cum ar fi întoarceri de 90 de grade la viteze uluitoare. Alan Hynek a fost însărcinat din partea Congresului American sau din partea NASA să urmărească acest fenomen OZN. A fost ales tocmai pentru că era astronom foarte mare și necrezând le considera el glume OZN-urile care eventual UFO, cum spun americanii, apar pe cer. Și Hynek a spus așa: vă propun următoarea tehnologie. Dacă se raportează un caz de către cineva, nu-l iau în seamă. Dacă sunt doi care raportează cazul, se poate să fie înțeles între ei, tot nu le iau în seamă. Dacă sunt din locuri diferite, trebuie să mă gândesc că poate fi important. Dacă sunt mai mulți deja, sau dacă e fenomen de masă, cum s-a întâmplat acum la Moscova, când 25.000 de demonstranți erau și un obiect zbura pe cer în fața lor, sigur că atunci trebuie să iau în seamă. Iau în seamă înseamnă, mă interesez și la aeroporturile din jur, din apropiere, din regiune. Pun o întrebare. Nu cumva ați dat drumul la o aeronavă de o construcție specială ca la ora cutare, în ziua de cutare? Dacă îi spun da, cazul e clasat, îl trecem deoparte, nu mai avem treabă cu el. Dacă nu, continui cercetare. Etapa a doua, întreb la administrația meteorologiei. A fost cumva un balon meteorologic pe care l-ați ridicat voi spre stratosferă și el a strălucit ca? Dacă da, la fel, cazul e clasat, dacă nu, continuu. Și al treilea, întreb la astronomie. Au fost fenomene speciale pe cer, conjuncții, eclipse. Dacă da, se clasează, dacă nu, cazul este trecut ca un caz neelucidat. Un obiect zburător neidentificat a fost în locul cu tare, la data cu tare, a fost văzut de atâția oameni. Sunt suficient de multe asemenea cazuri încât să se ridice problema serioasă a cercetărilor. Sunt ele cercetate? Vă dau un exemplu. Am fost invitat cu ani în urmă de către regretatul Doru Davidovici pe aerodromul militar de la Brăgeanu, de lângă Brăila. Am vorbit piloților prezenți, propunând exact pe această temă o discuție pro și contra, și eu am luat poziția celui care nu crede. Nu pentru că, iată, nu se poate pentru că și așa mai departe. Nu se poate pentru că dacă sunt în asemenea nave, făpturi din protoplasmă, zigzagurile pe care se pare că le descriu ele, ar face ca prima lege a fizicii să omoare pur și simplu făpturile care sunt acolo. Dacă ar fi să aibă organe de simț văzut de pildă, ochiul care are 90% apă în el din cauza că inerția face ca apa să vrea să țâșnească în afară, s-ar sparge pur și simplu globii oculari. Și așa mai departe. Sunt o mulțime de motive pentru care se zic că nu. După ce am făcut eu această demonstrație negativistă, față în față cu Doru Davidovici, țin minte că s-a ridicat un pilot și mi-a spus așa: noi piloții vedem atâtea. În fiecare secol, aceste apariții au avut diverse forme și totodată ne și descrie viziunea asupra lumii a celor ce au făcut aceste observații.
Cel mai scandalos caz este cel dezvăluit la 40-50 de ani distanță după primul zbor al lui Apollo și povestit de însuși Neil Armstrong. Și asta e o persoană foarte serioasă. Și Neil Armstrong spune că încă de la plecare spre lună au fost însoțiți de un obiect care s-a ținut după ei în mare parte a zborului. Cei trei au ajuns la destinație, doi au coborât pe lună și, cum știți, unul a rămas în modul să se învârte și a trebuit să răspundă la întrebare când erau filmați. Bun, de ce l-ați raportat? A dat un răspuns foarte logic. Pentru că ne-ați fi întors acasă. Și noi vrem să ajungem pe lună. Și au ajuns pe lună. Au ajuns pe lună în cel mai improbabil zbor făcut vreodată în istorie. Apollo 11 trebuia să aibă 20 de accidente, 200 de accidente pe drum. Trebuia să nu ajungă acolo, trebuia să facă fărâme, trebuia să nu funcționeze, avea un creier cât cel din telefonul mobil al nostru. A ajuns acolo, au pus piciorul pe lună, au luat 100 de rocă lunară, s-au și întors sănătoși acasă. E absolut imposibil. Nu pot să spun imposibil, dar improbabil 0,99999. Iată, am dat un exemplu că se poate. Prin urmare, când spunem nu se poate așa ceva, totdeauna trebuie să ții cont că se leagă un șir de evenimente, cum s-a legat la Apollo. După ce au ajuns, au pus piciorul și tot programul Apollo a funcționat, cu excepția lui Apollo 13, cum bine știți, care a avut defecțiunea pe care a avut-o. La sfârșitul veacului al XXI-lea vor fi 1 milion de pământeni pe planeta Marte. Deci nu putem să ne imaginăm ce se întâmplă, deoarece este vorba de niște obiecte cu proprietăți, am zice, magice.